Înainte de a începe acest episod, aș vrea să vă anunț că aveți în descriere linkul meu către Keydrop cu codul meu ca să nu mai scrieți voi, sau dacă vreți să-l scrieți, intrați aici când adăugați balanță. Aici la promo code băgați Breezy21, îi dați apply și vă dă 20% bonus și 50 de 5 gratuiți. Așa, ce să vă mai zic, aveți o cutie gratis la 24 de ore. Ce să vă mai zic, vă las cu episodul în continuare. Salut și bine v-am regăsit la o nouă serie pe acest canal, tot de Minecraft, doar că astăzi s-a schimbat. Astăzi suntem pe un singur bloc și chiar vreau să văd cât o să rezist. Avem aici pe tab și câte blocuri spargem și să vedem ce facem. Văd că îmi scrie acolo multe chestii de astea. M-am mai jucat one block din asta pe hartă din asta, sincer să fiu, dar nu pe o versiune mai nouă, pe o versiune mai veche. Dați un pic să construiesc eu pe lângă, să nu cădem. Și dacă vreți să continui seria, nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe. Pe viitor cred că o să mai aduc invitați, nu știu sincer. Sunt 10 faze. Am înțeles. Opa. Trebuie să avem grijă să nu cadă purcelușul. O să mai modificăm, sincer nici nu știu de ce mi se vede skinul negru. O fi ceva bug de la hartă, sincer n-am nicio idee. Bă, dă-te mă de aici să văd și eu ce scrie. Așa. Un copac, e bun. Pe jos nu prea aș pune ea dirt acum. Sincer aș pune eu slaburi. Așa că o să ne facem noi un crafting table. Ne facem noi niște slaburi. Și o să trebuiască să luăm dirt-ul dacă ne dă apă. Uite așa. Bam. Bam. Normal că nu se mai deschide. Ne trebuie și unelte, dar le facem noi pe parcurs. Uite așa. Punem și astea pe aici. Și acum hai să spargem. Chiar sunt curios când ne bag în prima fază, sau cred că asta e prima fază, nici nu știu. Nu mai știu de când m-am mai jucat. A trecut ceva timp. Opa. Blocks fall down. Am înțeles. Trebuie să punem un bloc neapărat sub. E perfectă. Deci trebuie să ajungem pe de sud ca să punem un bloc. Cum să fac eu să-l pun? Uite așa. Bă, unde-i dirt aici? Bun. Da, cred că venim, uite așa. Sincer, nici nu știu, cred că pe aici e. Ne urcăm la mapa. Trebuie să avem grijă de apa asta că ne dă foarte rar. Uite așa. Seria cealaltă de breazla constructorilor am zis o lăsăm puțin deoparte, pentru că nu știu ce să mai facem pe ea, adică știu, da, deja e plictisitor,
avem prea mult unelte prea bune. Uite că ne face și upgrade. Și am zis să o lăsăm puțin deoparte și să ne apucăm și de altceva. Poate băieții se mai joacă, nu știu, dar eu am zis să o las puțin deoparte. Și am zis să mă apuc de One Block, că nu m-am mai jucat chiar de mult. Și hai să mai dau o fugă pe aici pe la One Block să văd cum este. Și văd că e destul de mișto. Dar ar trebui să fac eu astea toate din slaburi. Mai întâi ar trebui să ajungem noi acolo, sub. Dar nu știu cum să facem. De fapt ar trebui să ne facem noi o bază în jos. Putem să lăsăm dirt-ul ăla acolo. Se pare, da, asta e, dacă îl sparg mi-l dă acolo. Da, bună idee. Trebuie să mutăm și porcul. Nu mai știu cum era la mobi. Când se spawnau zombie sau de ăștia, era o fază din aia grea, cu night-uri, cu de-astea. Nu mai știu sincer cum este. Adică știam că se sparge așa pe lângă, nu știu dacă pe harta asta sau pe alta. În fine, vedem noi. Hai să mai lungim și aici, să mai mărim, pardon. Lungim mărime tot aia. Uite așa, și acum începem să mai spargem. Ne trebuie niște unelte, mă. Mama, aici trebuia un mod mișto, dar poate o să-l bag, sincer. Că e prea mișto modul ăla. Ia să ne deschidem și noi asta, ne facem de astea așa. Bețe, un topor și o lopată momentan. Avem puțin lag pentru că am zis să fac harta asta pe un server, adică să mai intre și alte persoane și aș vrea să mai bag niște prieteni după breazla constructorilor. Să mai băgăm pe aici să vedem ce mai facem. Așa că na. Vedem pe cine mai băgăm. O să avem și un invitat surpriză. O să vedem următorul invitat, o să fie surpriză. Cât durează mă faza asta, că nici nu știu. Settings. Cum făceam să deschid setări? Oleu. Help menu. The plane. Și nu scrie cât dura. Da, acesta este website-ul. Da. Da, o să lăsăm așa. Bine că ne dă mult dirt acum, că după aia o să înceapă niște faze când nu ne mai dă. Ne ajută dirt-ul destul de mult. Trebuie să ducem animalele astea într-un loc. Hei, bă, găina mea. Am 114 blocuri sparte. Opa. Niște mere. Tot ar trebui să mai ajung eu pe jos pe acolo să mai fac ceva. Dar mai înainte de toate astea să facem noi țarcuri pentru animale. Să vedem pe unde. 3. Hai să facem și pe aici tot cu 3. De fapt, cum să facem noi, mă? Unde să facem noi țarcul ăsta, că aș vrea să fac mișto unde mă duc. Cred că mai mărim un pic asta și după aia. Un pic mai mult. Cum să facem noi? Hai, ne ducem aici mai mult. Bun. Trebuie să facem rost de căul. Dar mai avem până la căul. Opa. Bă, neapărat trebuie să ne ducem în partea aia.
Bă, lopata. Uite, avem o torță. Lemn, nu apă. Facem slaburi de astea. Mai multe. Uite, așa să ne mai rămână și lemn. Să mai continuăm mai pe aici. Nu știu, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 3, 4, 5, 6. Aș vrea să fac o bază în centru egală și după aia să mă duc cu niște insulițe pe lateral. Așa. Mama, avem de construit o grămadă, că acum mi-am adus aminte. Putem să facem și fermă din aia de XP Mob Grinder. Pe construcție o să putem face 3, 4, 5, 6. Sincer, nici nu știu dacă echip inventory-ul. Ar trebui să verific, mama, la fix mi-am ajuns astea. Și mă enervează bug-ul ăsta, dar nu știu ce are. Uite că în E mi-apare, ia să vedem la skin aici. Skin. Da, nu știu ce are. Hai să împingem și noi astea mai încolo să nu se buguiască pe aici. Așa, și începem să mai spargem. Așa. Pe viitor aș vrea să mai mă apuc eu de niște serii, dar mai întâi trebuie să rezolv o problemă cu SSD-ul. Aș vrea să mă apuc și de Eurotrack și de Farming Simulator. Doar că nu știu ce are SSD-ul, mi s-a stricat. Nu mi s-a stricat SSD-ul, mi s-a stricat adaptorul. Și aș vrea să rezolv, că am instalate acolo jocurile. Și să vedem când îmi iau și un cablu. Mâine, poimâine ar trebui să-l iau. Mamă, cât îmi dă. Câte animale. Trebuie să vedem cum le ducem noi. Ar trebui să ne facem și o fermă de mâncare. Mai întâi să trecem la faza următoare. Și după aia. Până atunci mai avem de spart. Sincer, nici nu știu câte faze să facem. Pe episodul ăsta aș vrea să fie un episod de început, așa. Cred că vreo undeva la 20-25 de minute maxim să fie. Bă, dar poate îmi dă și mie găină, când trebuie și găină. Cred că la 200 de blocuri, din câte mi-amintesc, se schimbă faza, dar nu mai știu sigur. Hai că vedem noi. Mai întâi de toate astea să ne facem și noi unelte din lemn de ăsta. What? Un topor și cu o lopată. Ar trebui să ne dea un chest din ăla cu inimioare când suntem aproape de final, adică penultimul bloc.
Oh, apare nu s-a schimbat faza. Deci încă mai avem. Bun. 2 găini, aparent. Trebuie să le împingem noi mai în lateral. 250, nici nu mai știu la cât să modifica faza. Să schimba, pardon. Vedem noi acum cum este și cum vine pe aici. Într-un fel e bine că ne dă numai lemn acum. După aia nu o să mai avem prea multe resurse de dirt și de lemn. Și este cam nasol. Dă-te mă de aici. Îmi place că animalele astea nu prea se plimbă, cum se plimb în Overworld. Adică mai mult stau pe loc. Și e foarte bine că nu mă încurcă. O să 40, ia să vedem. Hai mă, nu se schimbă la cât se schimbă. Haideți să mutăm și noi chesturile mai în părți. Că ar fi uite, des ar trebui să ne dea când se schimbă faza. Dar că până atunci aș vrea să modific puțin pe aici, că mie să nu fie vreo fază, vreun, nu știu cum se numește, din ăla, care vin monștri mulți. Mobi, pardon, monștri, mobi. Așa că aș muta eu puțin chesturile astea de aici. Și crafting table-ul. Și aș mai face, că tot avem lemn, aș mai face eu un gărduleț. Uite de aici, să începem. Și aș vrea să facem așa, o dată pe aici și o dată peste, știi? Ca să nu cadă nici găinile și nici să sară monștri peste. Uite așa. Bam, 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 bam. Opa, stai că era să împing porcul ăla. Dă-te unde aici. Hei! Aoleu, ce m-a speriat. Am crezut că am picat și gata. N-aș vrea să dau în el, că după aia mie să nu cadă singur. Aici punem așa. Și aici să nu se urce. De fapt o să lăsăm așa. O să punem așa. Haide mă, ce fac. Bam. Bam. Bam, bam. Și acum să ne continuăm din nou asta. Dar unde vedeam? Monster Party. Da, mă, Monster Party de asta. Bun. Opa, apare, nu se descarcă și căștile. Așa că nu o să mai săpăm mult, maxim 300 de blocuri, da? Până la 300. Sau vedem noi până unde, dar aș vrea să fac și outro.
Ia câte minute avem, 19 minute. Nu mai filmăm mult. Trebuie să spargem cu toporul ăsta. Gata, ni s-a schimbat și faza. Bun, așa. E perfect, dar nu știu ce ne-a dat ca bonus aici. Cred că mere. Așa, și acum noi să facem aici. Spargem. Bine, aici putem să-l las așa, normal. Underground. Bun. Păi ce să mai facem? Cred că lăsăm acest episod aici. Sau ia haide să spargem noi până la 300 de blocuri. Să fim așa un număr rotunjit. Dar trebuie să ne facem un pickaxe. Și o lopată. Lopată. Pickaxe. Mă uit așa. Bun. Altceva. E bun și stone-ul ăsta, putem să facem și construcții cu el. O, pacăul. Bun așa. Bun așa, bun. 300 de blocuri. Păi ce să mai lăsăm acest episod aici. Ignorați că am skin-ul așa negru, nu știu ce s-a întâmplat cu el, trebuie să-l modific. Nu uitați, dacă mai vreți episoade, să apăsați butonul de like și de subscribe. O să mai continui seria asta, chiar îmi place, nu am mai jucat de mult. Na, ce să vă mai zic, folosiți codul Breezy pe Keydrop. Eu am fost Breezy, pa, pa!